Să trăim, de toate jur, nu am jucat Minecraft. Nu știu, dar nu prea am pe din Minecraft. Abia am destule oameni, am destule. Am una care m-a căcat pe mine. Am una care se cheamă m-a căcat pe mine. Am una red versus blue. Jucăm pe asta? Nu merge. Și jucăm aceasta cu casa. Este una mare. Am luat-o de pe niște ceva cu mape, un program. Hai bă. Acolo sus? What? Da. Adică e un avion? Uite un avion. Este cu casa. Nu mai țin minte. Am jucat de mult mai această mapă. Deci, suntem pe avion. Închidem. De avionul. Mă dau jos. Nu. Această mapă. Știți ce îi lipsește? Îi lipsește pământul. E doar avionul ăsta. Hai că fac o gaură pe aici. Gaură cu o ușă. Ce mă câine? Bă, de ce? Știți, mă, te-am făcut aia. Ok, merge. Ok, aici. Yes. What? Asta sunt eu și caracterul meu. Deci nu găsesc ușa mică. Unde? Trebuie să fie aici. Ajungă.
Ce mă? Bă, mă enervează. What? Nu pot să ceamă mână. Nu știu. What? Ok, deci pe aici pun un pat. De prost pot să fiu la Minecraft. Chest, nu chest. Nu chest! Nu chest! Bad. Diminui. Cât e aici? Ce sunt paturile cafelor, căsăilor. Ce paturi pentru cățele. Da, vom încheia episodul. Sper că v-a plăcut, să nu uitați să apăsați butonul de like dacă vă place și ne vedem data viitoare. Pa, pa!